Bună ziua! Suntem încântați să fim din nou la dumneavoastră, la Alba Iulia. Prima piesă se numește Cochilarul Chiș. Despre flăcări, mâna ta mi-a închis ochii. Paradisul e atât de departe, într-o altă viață, într-o altă carte. De câte ori am vrut să-ți spun, mi-e dor de tine, e dor de tine. De atâta ori m-a dus să te ating, de rămas bun. Cei care nu se uită, cei care nu mă mai uită, nu mă mai uită, a plecat aseară la ea. Cei care nu se uită, cei care nu mă mai uită, nu mă mai uită, el nu are, el nu vede, el nu știe ce vrea. Ne-am întâlnit întâmplător de dimineață la mine acasă. Vorbele îmbărau flori de grei, spuse și-altei femei. De câte ori am vrut să te rog, nu te întoarce, nu te mai întoarce. De atâta ori mi-am dat seama că ești ca un drog. Cei care nu se uită, cei care nu mă mai uită, nu mă mai uită, a plecat aseară la ea. Cei care nu se uită, cei care nu mă mai uită, nu mă mai uită, el nu are, el nu vede, el nu știe ce vrea. Cei care nu se uită, cei care nu mă mai uită, nu mă mai uită, a plecat aseară la ea. Cei care nu se uită, cei care nu mă mai uită, nu mă mai uită, el nu are, el nu vede, el nu știe ce vrea.
se numește Lună Plină. Czaszkę